iară, iară, ca cum stă treaba. Am în spate o generație, știi, nu stă degeaba. Mereu în tren, niciodată nu s absent. Am un frate, dacă vrei de ține la curent. Trimit tu hater la culcare. Dacă vrei să o dăm, o să aflăm care pe care. Pentru tine un diamant, pentru tine emerald. Pentru tine că ai fost lângă mine a fost greu, n-ai plecat. Ok, ce vrei, buzunare, eurolei. Am 6 frați cu 6 saci, îndeați diamante în ei. Sunt silențios, băiat prețios, cel mai bun în asta le rușine că